În cele ce urmează o să vă prezint pe scurt punerea la distribuție a unui motor în 4 cilindri John Deere. Foarte mulți oameni pe internet pun întrebări vis-a-vis de această problemă, neexistând documentația tehnică pentru așa ceva. Bun, pentru a pune corect la distribuție un motor de John Deere, avem nevoie de următorul SDV-ul. Este o sculă copiată după scula specială. E foarte simplă, din tablă, trebuie să fie foarte dreaptă, cu două terminații tot din tablă, îndoite la unghiuri corecte. Procedura de punere la distribuție atât la motoarele în 4 cât și la cele în 6 este aceeași. Astfel, avem pistonul numărul 1 la punctul maxim superior. De obicei, pentru a-l pune la punctul maxim superior se folosește un ceas comparator pentru a vedea exact unde e punctul maxim superior. După aceea, pe pinionul de la axa cu came avem o crestătură. Se montează această piesă pe arbore și ea trebuie să fie pe aceeași direcție cu semnul și centrul axei cu came. După cum vedeți aici, el este pus și montat foarte corect. Deci aceasta ar fi punerea. De asemenea, la pompa de injecție, la fel, avem marcaj. Avem două marcaje, după cum vedeți aici, nu știu cât de bine se vede în fotografie. Probabil că pe unele pompe o să găsiți 4, pe alte pompe o să găsiți 3 cu o crestătură. Eu l-am pus pe 3, nu știu exact ce înseamnă, dar o să mă documentez și în tutorialul următor o să vă spun ce reprezintă 3 și 4. Deci, punem de asemenea obiectul pe crestătură și pe centrul găurii. De asemenea, tot la același motor avem două axe cu contragreutăți. Foarte mulți oameni pun întrebări cum se montează acestea. Este aceeași procedură ca și la montarea axei cu came și a pompei de injecție. De asemenea, are o crestătură. Acesta se direcționează cu crestătura către arbore. Din nou se montează, se pune acest obiect și crestătura trebuie să fie pe aceeași direcție cu arborele. Și atunci distribuția este pusă corect, fără niciun risc și fără nicio problemă pentru o funcționare bună în viitor.